Hello, dragile noastre! Din nou suntem pe canalul meu de YouTube și suntem cu Laura, care este model și astăzi. Și facem încă un look potrivit fie pentru Crăciun. Am dat cu piciorul în ceva. Facem un look fie potrivit pentru Crăciun, fie potrivit pentru anul nou. Vreau să fie puțin mai edgy. Nu cred că te-ai făcut până acum așa, nu vă închipuiți că fac nu știu ce nebunie, știți că îmi plac chestiile foarte simple. O să vreau să facem o cărare pe mijloc și să mascăm bretonul, să pară că nu ai breton. Okay. Ești ok cu asta? Da. Poți să-ți accentuezi ochii cu un smokey foarte mișto la genul ăsta de look, iar restul părului o să rămână liber. Adică vreau să mă folosesc de anii ăștia 60-70 să-mi rămână părul liber. Înainte să filmăm, am pregătit părul și l-am ondulat, am lăsat doar două șuvițe că e plictisitor să mă vedeți cum stau să ondulez părul. Pur și simplu voi ondula pe ondulator părul, nu insist foarte tare pentru că îl voi pune și pe clips, dau drumul și rulez pe degete. Două degete, prind vârful bine înăuntru și prind cu clipsul. Vreau să se răcească puțin ca să aibă mai multă rezistență, de asta fac acest lucru. Toate șuvițele au fost făcute la fel, dar vedeți că sunt destul de groase, deci în tot capul am 2, 4, 5, 7, nu știu, 9. Hai să zic maxim 10 rulouri de genul acesta. După ce părul a fost tot pus, o să stăm un minuțel să se răcească pentru a avea rezistență, după care dăm drumul părului și lucrăm la partea de breton. Părul s-a răcit, putem să dăm clipsurile jos. Așa. Ce repede ți se ondulează părul, Laura? Păi, e obișnuit. Ți-ai făcut planuri de Revelion, de Crăciun, de din astea? Da. Serios? Da. Ok. Nu stai acasă cu copilul? Nu. Crăciun și Revelion plecăm în Iordania. Vorbești serios? Da. Wow! Nu mă așteptăm la asta. Ok, deci cu atât mai mult ai nevoie să știi să-ți faci părul singură. Da. Pentru că nu-ți pe acolo. În deșert. Da. Buclele o să vă rog să le pieptănați. Le piptărăm? Da! Păi vreau să fie, ți-am zis că vreau să aibă aspectul ăsta de anii 60-70. Vedeți că le pieptăm bine, nu mă sfiesc să le pieptăm. Chiar dacă se lasă, nu vreau decât niște mișcare, nu vreau să fie nu știu cât de coafat. Acum vă spuneam că vrem să mascăm bretonul la început și pur și simplu asta voi face. Îmi separ, voi folosi un gel de păr, îl distribui pe păr pentru că vreau să fie foarte lucios aici. Și cu o perie de genul acesta, sau un pieptăn dacă nu aveți, pieptănați foarte bine, să se lipească foarte bine de contur. Țineți cont de conturul vostru natural și îl duceți după ureche. Just in case, mi-am luat câteva agrafe de la Lidl, dacă vă vine să credeți, pe care le vom folosi aici. Ați văzut ce am făcut în partea dreaptă? Facem același lucru și în partea stângă. Nu ne complicăm lucrurile mai mult. Separăm tot părul, dăm în spate, îl prindem cu un clips ca să nu ne încurce, tragem părul în jos, aplicăm gelul de păr despre care vă povesteam. Dăm după ureche și pieptănăm cu peria sau un pieptăn des. Cerința mea este să fie un pieptăn des. Știm cum se lipește gelul de piele. Păi da, de asta am folosit gel, pentru că e foarte plat, adică face un contrast foarte mare cu restul, știi? Uite ce bine ieșim și de foarte mult luciu. Lucru care îmi place. Laura, ești gata de petrecere. Ești un pic groovy. Da, ce tare arată! Acum, buclele le puteți face cum vreți voi, puteți să-i dați mai mult volum, mai puțin volum, să fie mai buclat, mai puțin buclat, chiar nu contează. Ia să te văd și în oglindă. Este foarte frumos. Super. Și ai ca o bentiță făcută din părul tău, e un contrast lucios, mat, cu volum, fără volum, care chiar te ajută și poți să și dansezi, pentru că are foarte multă mișcare. Vezi? Uite-l! Da. Dă bine în form. Doamne, iartă-mă! Îmi pare rău, dar să știți că nu-mi plac deloc genul ăsta. Adică nu înțeleg, uite, ce bine că ai zis. Că vreau de mult să zic chestia asta. Eu nu înțeleg de ce să te machezi
să te coafezi, să dai nu știu câți bani pe o rochie, pantofi, poșetă, Ca să transpiri. așa, ca să te duci la horă și să faci așa. Dar de ce? Dar poți să faci asta îmbrăcat în training, adică e ok. Nu trebuie să investești atâta în tine ca să poți să țopăi. Știi? Mă rog, sunt convins că multe nu sunt de acord cu mine, dar, din păcate, deși fac foarte multe mirese, nu sunt fan nunții. De la nunta mea vin. Da, vin. Stau 5 minute. Nu o să avem hore. Nu? Nu. Ce bine. Asta este lucrul, durează foarte puțin să-l faci, îți trebuie un gel, câteva grafe, un ondulator sau nu, că nu e obligatoriu. Arată la fel de bine și cu părul drept. Adică nu trebuie să ondulezi părul. Eu l-am ondulat că mi s-a părut mișto, pentru că știam că n-ai avut genul ăsta de buclă. Da, știu. Făcută de foarte mult timp, sau nu știu dacă ai făcut-o vreodată. Da. Gen. Da. Și atunci am decis să facem un look de genul acesta. Dragile mele, nu rămâne decât să-l încercați acasă și să-l purtați de Crăciun, de Revelion sau când vreți voi să sărbătoriți. Sau dacă nu, toată ziua. De ce nu? Poate fi și un look pentru toată ziua. Vă mulțumim foarte frumos. Ne puteți scrie aici pe YouTube, Instagram sau Facebook. Cu mare drag vă răspundem și până data viitoare, nu dansați la hore. Glumesc, aveți grijă de părul vostru. Pa, pa!